Tiranul culturii găgăuze, așa cum a fost numit Mihail Ciachir, s-a născut în anul 1861 în Ceadărlunga. Venind dintr-o familie de diaconi, a devenit o figură remarcabilă, iar viața și activitatea sa au fost dedicate protejării și dezvoltării culturii și limbii găgăuze. Если взять о корифеях науки, действительно, я бы назвала первую фамилию, это Михаила Чакира. Священнослужитель, школы открывал, книги издавал, переводил. Для нас, для музейных работников, он сделал уникальную вещь. Он первый, кто собрал историю гагаузского народа в гипотезы все. După absolvirea seminarului teologic din Chișinău, Mihail Ciachir a început să predea la Școala Teologică pentru Bărbați din Chișinău. Cu toate acestea, pasiunea lui adevărată era conservarea și promovarea culturii și limbii găgăuze. În 1896, Ciachir s-a adresat Ministerului Educației al Imperiului Rus cu o cerere de a tipări cărți în limba moldovenească, iar în 1904 i-a cerut sinodului să autorizeze publicarea literaturii religioase în limba găgăuză. Peste 3 ani au fost scoase primele fragmente din Vechiul Testament, Evanghelia liturgică și Evanghelia după Matei. Mihail Ciachir este inițiatorul primului ziar în limba găgăuză, intitulat Hakikatim Sesi, sau Vocea Adevărului, iar în 1938 a coordonat lansarea dicționarului găgăuz român. Din anul 2012, 27 aprilie, ziua în care s-a născut Mihail Ciachir, a fost proclamată în Găgăuzia Ziua Scrisului și a Limbii Materne.